Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Astăzi vreau să continuăm cartea Estere, dar înainte să încep, vreau să-ți spun că ce voi împărtăși, înainte poate să spui, să vii cu, să zic, multe opinii, stai mai întâi și uite-te un pic la Scriptură, uite-te la textele care voi împărtăși. Și apoi, adică nu te prepii să zici, pe nu e așa sau nu știu ce, nu. Stai, te uiți la Scriptură, da? Meditezi, te gândești, te uiți în jurul tău și apoi ajungi la o anumită concluzie. Este important să înțelegem lumea în care trăim. Și nu pentru că nu ai văzut război, înseamnă că nu există război. Când poporul evrei a ieșit din Egipt, Biblia spune Dumnezeu a făcut ei să facă un ocol în pustie, pentru că nu a vrut ca poporul să vadă război. Deci o bună perioadă nu a văzut război, dar nu însemna că războiul nu există. Din păcate, există multe persoane, și creștine, și care nu sunt creștine, și care cred în Dumnezeu și care nu cred în Dumnezeu, care au logica aceasta. Dacă nu au văzut ei un lucru, înseamnă că lucrul respectiv nu există. Dacă familia lor n-a văzut un lucru, înseamnă că lucrul respectiv nu există. Dacă biserica lor locală n-a văzut un lucru, înseamnă că lucrul respectiv nu există. Dar acest raționament nu este corect. Pentru că credem în Dumnezeu, în existența Lui, deși nu-L vedem. Suntem în cartea Estere. Astăzi vreau să-ți arăt, să continui să vorbesc de faptul că lumea în care trăim, sau să continui să vorbesc de faptul că regele vrea să-ți arate un lucru. Vrea să-ți descopere anumite lucruri. Vorbim despre împărăție. Un lucru important de înțeles este că un rege într-o împărăție mereu are bogății, are visterii ascunse. Citesc acum în Estera. Estera 1, primele, versetul 4, cred suntem. Estera 1, versetul 4. El a arătat bogăția, strălucirea împărăției lui și slavă minunată a mărimii lui în multe zile, timp de 180 de zile. El le-a arătat. Ce a arătat aici timp de 180 de zile nu erau lucrurile care ei le știau deja. Le-a arătat anumite visterii ascunse, anumite bogății ascunse. Nu mi-arată 180 de zile lucru care l-am văzut în fiecare zi când am venit la tine. Are anumite bogății ascunse. În lumea aceasta există lucruri ascunse. La gloire de slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. În lumea aceasta există lucruri ascunse. Și tu o să-mi spui, ok, ce mi este de folos să cunosc lucruri ascunse? Pentru că unele lucruri în viața ta se vor schimba doar când vei avea acces la anumite bogății ascunse. Zic din nou, ascultă, unele lucruri din viața ta se vor schimba doar când vei avea acces la anumite, sau mai bine spus, când regele îți va arăta sau îți va da acces la anumite bogății ascunse. Lucrurile în lume nu se întâmplă doar așa.
ce vezi tu acum în lumea fizică, în lumea simțurilor. Există o lume ascunsă care influențează lumea care tu o vezi, dar acea lume ascunsă tu nu o vezi. Există bogăție ascunsă. Și e trist să trăim în această viață și să trăim doar a mânca, a dormi, a merge la muncă și să nu intrăm, să nu lăsăm Dumnezeu să ne arate lucruri ascunse. Uite, o să citesc un text în Isaia, uite așa. Isaia, vorbim despre împărăție și trebuie să știi în împărăție regele are visterii, are bogății ascunse, care va arata doar la unor oameni. Nu sunt pentru toată lumea. Visteriile, bogățiile ascunse, nu sunt pentru toată lumea. De aceea, zic în azi dimineața, Glenn, nu te uimi că mulți oameni nu sunt interesați să afle, să știe anumite lucruri, pentru că oricum, lucrurile ascunse nu sunt pentru toată lumea. Dar vreau să citesc în Isaia 45, versetul 3, zice așa, îți voi da. Deci așa vorbește Domnul, începe versetul 1 la 45 și apoi zice așa, îți voi da visterii ascunse, bogății îngropate, ca să știi că eu sunt Domnul care te chem pe nume Dumnezeul lui Israel. Deci Dumnezeu recunoaște că există visterii ascunse. Recunoaște că există bogății îngropate. Lucru care doar cei care caută vor descoperi. De aceea Domnul Iisus zice, căutați mai întâi împărăție. De ce? Există visterii ascunse acolo. Există bogății ascunse acolo. Dar doar cei care le caută. Oh, Dumnezeu are bogății, are visterii, are lucruri, bogății ascunse. Și mai devreme ziceam că există lucruri care se schimbă când ești expus, când Dumnezeu ți arată anumite bogății, o anumită slavă. Uneori, doar faptul că auzi cuvântul lui Dumnezeu e foarte bine, dar trebuie să te pregătească, să te împingă, să cauți mai mult pe Dumnezeu. Pentru că există lucruri care, de exemplu, o predică nu poate crea în tine. Dar când Domnul ți arată din bogăție lui, când ți arată anumite, deschide anumite visterii, acest lucru schimbă viața ta. Există o anumită siguranță care nu poți să o ai doar pentru că faci studiu biblic. Și aceea o să șochez și eu, o să șochez pe unii. Uite, foarte simplu. Dacă doar a face studiu biblic e suficient să avem credința care mută mulți, mulți dintre noi am mutat deja mulți. De ce? Că studiem Biblie foarte mult. Studiați Biblie. Eu nu pot să zic că studiez neapărat mult. Dar mulți studiază foarte mult. Dar, de exemplu, când vine o anumită situație, nu se vede o credință, se vede frică. Dar omul studiază Scriptura. Hai să-ți dau un exemplu din Scriptură. Există vistere ascunse, există bogății ascunse. Nu sunt pentru toată lumea, sunt pentru cei care caută. Și azi dimineața vreau să te provoc să fii unul care caută. Care caută să fie aproape de împărat, care caută să slujesc interesele împărăției. Pentru că au fost poftit atunci domnitor și slujitor împărăției. În Geneza 15,
Avram, Dumnezeu cu gura lui, el nu a citit într-o carte, uite, Avram vei fi o nație mare. Nu, Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu i-a vorbit. Începând de Geneza 12, de câteva ori Dumnezeu i-a zis, vei fi un neam mare. Vei avea urmași. Uite ce, și totuși Avram nu vede niciunul. Și uite ce se întâmplă în Geneza 15. După ce se întâmplă, cuvântul Domnului a vorbit lui Avram într-o venire și a zis, Avram, nu te teme, eu sunt scutul tău și răsplata ta cea mare. Avram a răspuns, Doamne Dumnezeule, ce îmi vei da? Căci mor fără copii și moștenitorul casei mele este Eliezer din Damasc. Și Avram a zis, iată că nu mi-ai dat sămânță și slujitorul născut în casa mea va fi moștenitorul meu. Atunci cuvântul Domnului a vorbit astfel, nu el va fi moștenitorul tău, ci cel ce va ieși din tine, acela va fi moștenitorul tău. Și după aceea l-a dus afară. Dar nu uita la versetul 15, nu, la versetul 1 zice, Dumnezeu i-a vorbit, cuvântul Domnului a vorbit într-o vedenie. Deci suntem într-o vedenie aici. Da. Deci când Biblia zice Dumnezeu l-a dus afară, nu înseamnă că Avram s-a dus în curtea lui. Suntem într-o vedenie aici. Suntem într-o dimensiune invizibilă, într-o dimensiune ascunsă, într-un loc secret, într-un loc ascuns. Poți să ai acces la curtea lui Avram, dar n-ai cum să ai acces la vedenia aceasta. E un loc ascuns. Ok. Deci, și Dumnezeu zice, și după ce l-a dus afară, i-a zis, uite-te spre cer și numără stelele, dacă poți să le numeri. Și a zis, și i-a zis, așa va fi semânța ta. Avram a crezut pe Domnul. Și Domnul i-a socotit lucrul acesta ca nepranie. Nu era prima dată când Dumnezeu i-a zis lui Avram, vei avea urmași. Dar niciodată, citești de la Geneza 12, când Avram este chemat, nu citesc nicăieri că Avram a crezut. A auzit cuvântul direct din partea lui Dumnezeu. Dar n-a crezut. Doar aici mi se spune că a crezut. Sau dacă îmi spune, bă, da, sigur, Avram a crezut. Pe chiar aici Avram îi spune lui Dumnezeu, nu mi-ai dat. Nu mi-ai dat urmaș. Deși Dumnezeu a zis, o să fac din tine un neam mare. Zice, nu mi-ai dat urmaș, cel care este născut în casa mea, el va fi moștenitorul meu. Asta se întâmplă când nu suntem expuși la lucrurile ascunse ale lui Dumnezeu. Talmăcim cuvântul, fii atent aici, talmăcim cuvântul lui Dumnezeu după rațiunea noastră. Pentru cei care ați prins asta, foarte bine. Pentru cei care nu, nu, mai zic, asta e foarte important. Pentru că este un lucru care îl văd foarte des. L-am văzut și la mine. Că nu suntem expuși la cine este Dumnezeu. Că nu n-am ajuns ca Dumnezeu să ne arate anumite lucruri. Noi interpretăm cuvintele Lui după rațiunea noastră. Dumnezeu i-a zis, vei avea urmași. Până Avram nu i s-a arătat o anumită slavă, o anumită splendoare. A auzit cuvintele lui Dumnezeu, a făcut studiul biblic, dacă vrei să aduc în zilele noastre, și totuși ce a înțeles din cuvintele lui Dumnezeu, a interpretat cum a vrut el. Un urmaș. Zici că o să am un urmaș pe el? N-am văzut niciunul. Da, înțeleg ce ai vrut să spui. Uite, Eleazar, cel născut în casa mea, el va fi urmaș. Deci asta vrei să spui. Și Dumnezeu zice, nu. Din păcate pentru noi, stăm cu studiul biblic pentru că nu am avut acces la anumite visterii ascunse. Interpretăm Scriptura. Nu, aici cred că Dumnezeu a vrut să zică aici. Și vezi, a vrut să zică asta. Și vezi aici, mereu interpretarea omului e ceva ce e logic și accesibil pentru el. E ușor să spui, Domnul, ai vrut să spui Eleazar, cel născut din casă, va fi moștenitor. Păi e foarte ușor și accesibil. De ce? Pe Eleazar e deja acolo.
Nu e nevoie de nicio minune, de niciun miracol. Și o să aveți multe interpretări din Scriptură așa. Se ia versiunea ușoară, unde nu e nevoie de minune, de niciun miracol. Versiunea cea mai simplă, cea mai accesibilă. O alegem pe asta. Pentru că nu am fost expus cu slavă, cu visterie ascunsă. Uite ce se întâmplă aici. Biblia spune, din nou Dumnezeu îi spune cuvântul lui, Avram tot nu crede. Deci nu fi șocat când ți-am zis, există siguranță, credință, lucru care, chiar dacă studiezi Biblia, nu se vor crea în tine. Oare zic că cuvântul lui Dumnezeu nu este important? Nu asta am zis. Da? E foarte important. E primordial. E capital. Dar trebuie să înțelegi că poți să studiezi Scriptura. Dar dacă nu lași pe Dumnezeu să te expună la anumite visterii, vei interpreta prin scurtături ușoare și simple. Și văd asta tot timpul. O, pe astăzi nu se mai scoate dragi. Pe da, e foarte ușor, e convenabil să spun asta. Pentru că nimeni nu poate să-mi tragă la răspundere. Pe tu zici că Hristos al tău e viu. Pot să, uite, e un îndracit acolo. Pot să merg să ajut? Nu pot să fiu tras la răspundere. Dacă zic, pe nu se mai scoate draci astăzi. E o scurtătură foarte simplă și convenabilă. Nu e nevoie de nicio minune. Nu e nevoie de puterea lui Dumnezeu. Nu, încerc să te ajut. Mi-amintesc, mărturia unui pastor predica și în plină predica, cineva care era împotriva lui a adus un nebun și a zis, uite, Dumnezeul tău poate să... Și el a vrut să se roage, dar a auzit pe Duhul Domnului care a zis, nu te ruga. E un demon acolo care trebuie să-l dai afară. Asta nu zic că toți nebuni sunt neapărat nebunizați, dar în cazul lui nebunul ăla era nebun că era un demon. Și am mai văzut și în Scriptură. Când Domnul Iisus a spus demonii, omul a devenit sănătos, s-a îmbrăcat. Și atunci, el a zis, ok, a înțeles ce trebuia făcut. A făcut și ce Domnul Iisus face. A scos demonul, a poruncit demonul să plece din omul respectiv. S-a întâmplat ceva. Omul care era nebun, care era aproape dezbrăcat, era rușine și a rugat să-i se dea haine. Devenise sănătos. Ok, acum tu o să-mi spui, eu n-am văzut niciodată asta, dar nu înseamnă că nu există. Să mă întorc la Avram. Dumnezeu i-a arătat ceva. Pentru că atunci când Dumnezeu zice, uite-te spre cer, Seigneur, uite-te. Deci aici Dumnezeu n-a mai zis, uite, nu, zice, îi spune mai întâi, uite-te spre cer. Și numără stelele dacă poți să le numere. Un cer înstelat. Cerurile proclamă ce? Slava lui Dumnezeu. Apropo, în Estera, când Biblia zice, el a arătat bogăție slave sale. Nu, bogăție împărăție, acolo bogăția, de fapt, zice, dacă te duci în ebraică, folosește cuvântul care noi îl folosim și îl traducem ca slavă. De fapt, acolo zice, el a arătat slavă împărăție. Cabod, slavă. Și aici e la fel când te gândești că cerurile proclamă slava lui Dumnezeu. Deci, când Dumnezeu spune la Avram, uite-te la stele, de fapt Dumnezeu spune, uite-te la slavă. Uite-te. Și când ei, Seigneur, când el, Avram, a văzut slavă prin stelele, un cer înstelat, gândește-te că tu când vezi cerul înstelat, ești deja, e impresionant. Acum gândește-te un cer înstelat într-o viziune.
Pentru că suntem în locul secret aici. Suntem într-o viziune. Lucrurile este, un cer este la într-o viziune. Dumnezeu spune, uită-te la slavă. Cerurile proclamă slava lui Dumnezeu. Și când Avram a văzut, când regele Dumnezeu i-a arătat slavă, Biblia zice a crezut. Există lucruri care o să le credem când studiem Scriptura. Există lucruri care să le credem cu adevărat numai când vedem slavă. Și regele nostru Iisus Hristos vrea să ne arate slavă. Ok. Hai să mergem într-o altă scriptură. Îmi place Biblia. Pentru că când descoperi un lucru, dacă este un principiu universal, chiar dacă este în Geneza, chiar dacă mă duc mii de ani după, găsesc principiul. Hai să ne plimbăm mii de ani după. Astăzi, da, sunt deja, ți-am dat un bonus de vreo 6 minute, pare că sunt generos astăzi, dar va trebui să închei, dar sunt pasionat când vorbesc de anumite lucruri. Ok, mergem în Luca 2, nu, în Ioan 2. Călătorim mii de ani după, da? În Ioan 2, uite ce se întâmplă. La versetul, la nunta din Cana, da? Și ce zice Biblia la versetul 11? Acest început al semnelor lui l-a făcut Iisus în Cana din Galileea, dar nu se oprește acolo. Uite ce urmează. El și-a arătat slavă. Oh, merci, Seigneur. El și-a arătat slavă sa. Ok, acum uite-te care este efectul la faptul că el acum și-a arătat slavă sa. Biblia zice, și ucenicii lui au crezut în el. Aici au crezut nu că a fost studiu biblic, nu. A arătat slavă sa. Acum, să nu mă înțelegi greșit. Nu zic că studiul biblic nu este important. Este important. Nu zic, vreau doar să aduc la atenția ta. Există mai mult. Există și un Domn care ți arată slavă sa. Că să crezi anumite lucruri. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să te binecuvânteze. Și mă rog că El să pune în noi dorința să căutăm așa multă împărăție, să vină pentru noi zile unde zice, bun, vino acum, vreau să-ți arăt ceva. Și când ne arată slavă, să credem în El cum nu am mai crezut. Nu că nu credeam înainte Dumnezeu. Nu pot să zic că Avram nu credea în Dumnezeu. Credea în Dumnezeu. A plecat, a lăsat totul când Dumnezeu a vorbit. Dar să cadă că din El și din sa va ieși un urmaș, asta e cu totul altceva. Poți să crezi că Iisus a murit pentru păcatele tale și că vei merge în cer. Dar apoi poți să întâmpli probleme în viața ta pentru care nu crezi că Dumnezeu poate. Și acolo uneori poți să citești Scriptura. Dar dacă Dumnezeu îl lași pe regele să-ți arate slava sa, o parte doar, vei crede în El cum nu ai crezut. Que Dieu te bénisse. Tată, ajută-ne să experimentăm ce înseamnă când Tu ne iei și ne arăți slava Ta.